Bună ziua, dragi studenți! În această lucrare vom determina concentrația unei soluții cu ajutorul refractometrului AB. Pentru început, vom descrie noțiunile teoretice importante pentru această lucrare. Lumina se propagă în diferite medii transparente cu viteze diferite. Astfel, pentru o lungime de undă dată, putem caracteriza orice mediu optic printr-o mărime fizică numită indice de refracție, care este egal cu raportul dintre viteza luminii în vid și viteza luminii în acel mediu. Acesta e supraunitar, viteza luminii în vid fiind viteza maximă absolută. În afară de lungimea de undă a luminii, valoarea indicelui de refracție a soluțiilor mai depinde de concentrație și temperatură. La suprafața de separare dintre două medii transparente cu indici de refracție diferiți, suprafață denumită dioptru, se manifestă fenomenele de reflexie și refracție. Reflexia constă în reîntoarcerea luminii în mediul incident. Refracția constă în propagarea razei de lumină în mediul adiacent, acompaniată de regulă de schimbarea direcției de propagare. Dacă mediul prin care se propagă raza incidentă este optic mai puțin dens decât mediul spre care se îndreaptă această rază, raza refractată se va apropia de normală. În caz contrar, raza refractată se va depărta de normală. Dacă un fascicol luminos întâlnește un dioptru, o parte din acesta se reflectă, iar restul se refractă. În cazul special în care lumina provine dintr-un mediu mai dens optic decât mediul spre care se îndreaptă și când valoarea unghiului incident depășește o valoare limită, apare fenomenul de reflexie totală. În acest caz, lumina se întoarce în totalitate în mediul din care provine. Fenomenul reflexiei totale este exploatat în cazul fibrelor optice, acestea permițând transmiterea luminii la distanțe mari cu pierderi foarte mici. Lumina este ghidată de-a lungul miezului fibrei optice prin reflexii totale repetate. În medicină, mănunchiuri de fibre optice sunt folosite în construcția tuburilor endoscopice. Acestea permit explorarea neinvazivă a unor organe interne. În plus, cum indicele de refracție este dependent de natura mediului, concentrațiile unor soluții pot fi determinate prin metode refractometrice. În această lucrare de laborator veți măsura indicii de refracție ai unor soluții cu ajutorul refractometrului AB. Pe baza măsurătorilor pentru soluții de concentrație cunoscută, veți determina concentrația necunoscută a unei soluții. În acest scop veți folosi un refractometru AB, 7 soluții apoase de etanol, apă distilată, spir sanitar, pahar Berzelius, pipetă și șervețele absorbante. Pentru început, verificați etalonarea refractometrului. Veți folosi apă distilată, pentru care valoarea indicelui de refracție este cunoscută, și anume 1,333. Rotiți refractometrul din poziția de citire în cea răsturnată. Deschideți șurubul și depărtați suprafețele celor două prisme. Curățați suprafețele acestora cu spir sanitar. Încărcați soluția pe suprafața prismei de iluminare, rotiți prisma de măsurare peste cea de iluminare și blocați cele două prisme cu ajutorul șurubului. Răsturnați refractometrul în poziția de citire. Priviți prin luneta de citire și rotiți tamburul mare până scala gradată
ajunge la valoarea 1,300, corespunzătoare capătului inferior. Priviți prin luneta de punere la punct a imaginii și modificați poziția oglinzii pentru a obține o iluminare maximă. Priviți prin aceeași lunetă și rotind tamburul mare, aduceți linia de demarcație lumină-întuneric la intersecția celor două reticule perpendiculare. Atenție! Dacă linia de demarcație lumină-întuneric nu este bine delimitată, folosiți compensatorul pentru a elimina efectele dispersiei luminii. Citiți 3 valori ale indicelor de refracție prin luneta de citire. Treceți valorile obținute în tabelul aferent lucrării. Dacă valoarea măsurată a indicelui de refracție pentru apa distilată este 1,333, înseamnă că refractometrul este etalonat și poate fi utilizat pentru alte determinări. Rotiți refractometrul în poziția răsturnată, depărtați cele două prisme și curățați suprafețele acestora cu spir sanitar. Încărcați pe rând soluțiile de cercetat și repetați pașii folosiți anterior pentru citirea valorilor indicelor de refracție. Treceți toate valorile determinate în tabelul aferent. Pentru fiecare soluție, calculați valorile medii ale indicelor de refracție și erorile standard asociate. Reprezentați grafic valorile medii ale indicelor de refracție în funcție de concentrațiile soluțiilor și prin interpolare liniară determinați concentrația necunoscută a soluției de cercetat.